Salut! Sunt Mirel cu un nou tutorial. În acest tutorial vă voi învăța să faceți Audio Turning Wizard. Îmi cer scuze. Dacă mă întrebați, n-am Windows 7. Da. Ok, n-am trepied sau trapied, cum să numeam. Ok. Bună cum filmam mai devreme. Mai revin și la vechea mea mente. Un moment. Ok, încerc să sună telefonul. Așa. Cum faceți Audio Turning Wizard e destul de ușor. Dacă se vede iară cu dungi de n-am ce să fac. Voice. Deci, vă deschideți chestia asta. Sound and Audio Device Proprietary. Păi mergeți la Test Hardware. După aia pe Next. Adică următorul și așteptați. Până să face chestii. Ne-am, ce scuze. Acum ați să-și o la tabletă. Uitați aici un pufuleț. E portocale. E purcelușul meu de guinea. Și asta e tastatura mea. Nu mă complic eu cu tastaturi, dar ce știu eu cum. Până am vara trecută, mi s-a stricat tastatura mea bună, Seriux. Asta chiar mă deranjează rău. Că mi s-a stricat tastatura mea, Seriux. Dacă vreți la giveaway, n-am cum să o vă dau. Dar e pe USB. Ia ca așa, în timp ce vorbeam, gata ăsta. Eu mi-am făcut, am aici niște căști, cutie de la vechile căști care sunt, care arată așa. Ok, am nu o să pun boxe pentru că se va auzi extrem de urât. Dar, așa. Deci, ca să vă faceți o idee, da, pe Next. Acum vedeți Playback. Dacă mă întrebați că sunt pe Macintosh, nu sunt pe niciun Macintosh. Mai așa mi-au plăcut să mi le aranjez. Că tot mulți, adică probabil vă întrebați. Mă cer scuze, la tableta Kmax, în cu prezentare, am lăsat și componentele mele. Mergem pe Next, pe Finish. V-ați făcut testul la microfon, dacă aveți audio-tehnica. Noi ne vedem într-un unboxing, cred că astăzi va fi unboxing la niște căști, nu știu, vedem noi. Eu așa mă gândesc că astăzi fac unboxing, la papa.